Sau de ghini, ia spuneți, nu? Sau de ghini. Dar acum o să vorbim despre ATV-ul Forte 570 și de ce el este cel mai bun ATV la banii aceștia. ATV-ul are un motor de 570 de cm3 într-un cilindru cu răcire prin lichid. Sincer să vă spun, la ce este el capabil, am rămas foarte plăcut uimit. ATV-ul este mare, chiar este foarte mare, avem două locuri de pline, un loc pentru șofer, un loc pentru pasager, cu spetează, cu mâniere pentru pasager. Și plus la toate acestea, ATV-ul este protejat la maxim. Avem protecție la suspensie din față, avem protecție la motor, protecție la suspensie din spate, avem protecție la ATV-ul la faruri din față, avem protecție din spate pentru a ne proteja de lovituri, răsturnături, căzături, tot ce este posibil când te plimbi cu un ATV. Să începem cu suspensia din față, ea este independentă, avem amortizatoarele regulabile, plus avem un troliu la 2 tone jumate și radiatorul cu protecție pentru semințe, pietre mici, pentru diferite crenguțe, să nu-l batem și să nu-l spargem. Cred că un punct aparte merită aici lumina ATV-ului, avem lumina standard, plus mai avem un bec adăugător, foarte frumos și foarte util, prin pădure, prin noaptea. Am spus că acest ATV este completat la maxim, nu am glumit deloc. ATV-ul are foarte multe funcții, ca de exemplu loc pentru a încărca telefonul, nu găsiți la niciun alt ATV. Avem frâna de mână, avem deconectarea punții din față, conectarea tuturor 4 roți, avem pentru troliu electric butonul pentru a porni și a stinge. Avem buton pentru a deconecta în general toată electricitatea de pe acest ATV, plus avem aparte butonul pentru lumina adăugătoare. La fel, niște cuvinte aparte, merită jantele acestei ATV, sunt niște jante foarte frumoase, din aliaj ușor, plus avem niște cauciucuri care ne permit să avem o aderență superbă cu noroi, glod, pietriș, tot pe unde sprimblă lumea cu ATV-urile. Bineînțeles că avem frână pe disc hidraulică în față și în spate, o cutie automată, răcire este prin lichid, avem radiator mare pe care este instalat și un ventilator pentru a ajuta la răcirea acestui ATV. Sunt mai mult ca sigur că dacă îi dau ok să-l ascultăm, o să-l vreți și voi. Sau de ghini, ia spuneți, nu? Sau de ghini. Cred că a fost de înțeles că acesta este cel mai top ATV din 2025. Dacă vreți să-l vezi în real sau să-i facem test drive, te așteptăm pe Bulevardul Dacia 58/52 la motosalonul Motolider. Be fast or be last.